Oh,
ce am visat de când m-am culcat. O șoapte de sus a Evei mi-a spus că orice am lucrat, noaptea s-a surpat până am hotărât în zi de azi de cea întâi soțioară, cea întâi surioară care să-i vii mâini în zori de zi, aducând bucate la sort, ori la frate. Deci dacă voiți, ca să isprăvim Sfânta Mănăstire pentru pomenire, noi să ne apucăm cu toți să jurăm, taina s-o păstrăm. Jurăm! Și-orice soțioară, orice surioară care să îi fie, mâine zori de zi, pe ea s-o jertfi, în zi, s-o jertfi. Iată-n zori de zi, Mania se trezi, în câmp se uita drumul cerceta, când, vai, ce zărea, cine că venea, soțioara lui, floarea câmpului. Ea s-apropia și ea ducea când de mâncătură, vin de băutură. Cât el o zărea, inima-i zărea și plângând zicea, dă, Doamne, pe lume o ploaie cu spume, apele să crească, mândrea să-mi oprească, să o oprească în vale, să o întoarcă din cale. Domnul se-ndura, ruga-i asculta, cerul întuneca norii aduna și curgea deodată ploaie spumegată. Mania mea vedea, inima-i sărea și iar se închina și iar se ruga. Iar Ana nici conturna. Ea mereu venea pe drum șovăia și s-apropia și amar de ea. Iată, ajunge. Meșterii cei mari, calfe și zidari, mult înveselea dacă o vedea. Iar Mania turba, mândra-și săruta, în brațe lua, pe schele urca, pe zid o punea și glumind zicea, stai, măcuță mea, nu te speria, că vrem să glumim și să te zidim. Ana se-ncredea și vesel râdea. Zidul se suia și o cuprindea până la clesnișoare, până la pulpișoare, dar ea, vai de ea, nici că mai râdea, ci mereu zicea, Manole, Manole, meștere Manole, ajungă de șagă că nu-i bună dragă. Manole, Manole, meștere Manole, zidul rău mă strânge, trupușorul-mi frânge. Iar Mania tăcea și mereu zidea. Zidul se suia și-o prindea. Dar ea, vai de ea, tot mereu plângea și mereu zicea, Manole, Manole, meștere Manole, zidul rău mă strânge, copilașul-mi frânge. Pe arce și în jos, pe un mal frumos, negru vodă vine ca să se închine la cea mănăstire. Falniță, zidire. Deci, voi, meșteri mari, calfe și zidari, spuneți-mi cu drept, cu mâna la piept, de aveți meșterie ca să-mi faceți mie altă mănăstire pentru pomenire mult mai frumoasă și mult mai luminoasă. Ca noi, meșteri mari,
carpe și zidari, alții, nici că sunt pe acest pământ, află că noi știm, oricând să zidim, altă mănăstire pentru pomenire, mult mai luminoasă și mult mai frumoasă. Domnul ne ascultă și pe gânduri sta, apoi poruncea schelele să strice, scări să le ridice. Iar pe cei zidari, 10 meșteri mari, să-mi părăsească ca să putrezească. Meșterii gândeau și își făceau aripi zburătoare de șindrini ușoare. Apoi le întindeau și-n văzduc săreau. Iar Manole, meșterul Manole, când se încerca de a se arunca, iată că auzea din zid că ieșea un glas nădușit, un glas mult iubit, care greu gemea și mereu zicea: cine-mi de o scorni doina, fript i-o fost inima, că-și-a mei tot așa neagri ca funigina. Rău mă doare, săraca, parcă rupe-o cineva. Dacă-aș da ceva pe apă, aș da dorul ce mă sapă, să se duc ușor la vale, ca să nu mai iasă-n cale. Că se pierdea, ochii se venea lume, se întorcea norii, se învârtea. Și de pe grindiș, de pe coperiș, mor, pietul cădea. Iar unde cădea, ce se mai făcea? O fântână plină, cu apă ține, cu apă sărată, cu lacrimi.